cercul vindecător, tremurică, frica de necunoscut. În adâncurile pădurii fermecate, ascunsă sub ramurile protectoare ale arborilor bătrâni, se află un loc magic numit Cercul Vindecător. Cercul Vindecător era un spațiu special unde animalele se adunau pentru a-și împărtăși gândurile, temerile și speranțele, încurajate de înțelepciunea și bunătatea bufniței Hocma. Astăzi, Hocma își primește primii participanți la Cercul Vindecător. Vulpea Roșcata, cu blana sa strălucitoare și zâmbetul prietenos, intră prima, urmată de veverița Codiță, mereu energică și curioasă. Iepurașul Urechilă, alb cu ochii verzi, pășește timid, dar plin de speranță. Alte animale, de la căprioare grațioase până la arici precauți, se adunară curând în jurul bufniței, pregătite să asculte și să învețe. Bufnița Hocma își deschise aripile și salută cu o voce caldă. Bine ați venit, dragi prieteni! Cercul Vindecător este un loc unde fiecare își poate împărtăși gândurile și poate învăța din experiențele celorlalți. Aici, toți avem ceva de învățat și de împărtășit. Ariciul Spinuț păși încet spre cercul format de animalele pădurii, inima bătându-i cu putere. Bufnița Hocma îl privea cu blândețe din centrul adunării. Bun venit, Spinuț, spuse Hocma cu o voce caldă. Te-ai hotărât să împărtășești ce te neliniștește? Da, Bufniță Hocma, răspunse ariciul tremurând ușor. De ceva vreme simt o teamă pe care nu o pot explica. Eu la starea asta îi zic tremurică, pentru că mă face să tremur tot timpul. Povestește-ne mai multe despre cum se simte tremurică, îl încurajă Hocma. Ei bine, începu Spinuț, simt că inima mea bate foarte repede și uneori parcă nu mai pot respira cum trebuie. Când e noapte sau aud un zgomot necunoscut, tremurică mă cuprinde și nu mai pot face nimic. Mă ascund sub frunze și îmi vine să mă ghemuiesc sperând să dispar. Așa simțeam și eu când am ajuns prima dată în pădurea aceasta, mărturisi Vulpea Roșcata. Totul era necunoscut și înfricoșător. Bufnița Hocma clătină încet din cap, arătând că înțelege. Tremurică este frica de necunoscut, spuse ea cu glas calm. Este natural să ne fie teamă de ceea ce nu cunoaștem, dar există moduri prin care putem să îmblânzim această frică. Cum, Bufniță Hocma? Întrebă Spinuț cu ochii plini de speranță. Primul pas, Spinuț, este să-ți amintești că frica nu e toată ființa ta. Poți să-i spui, bună tremurică, știu că ești aici, dar azi voi încerca să te țin în frâu ca să pot face ce-mi doresc. Codiță dădu din cap entuziasmată. Hocma continuă. Când simți că tremurică se apropie, poți încerca să respiri adânc și să-ți spui lucruri liniștitoare, cum ar fi sunt în siguranță aici. Apoi ai putea să te gândești la lucruri plăcute sau să-ți imaginezi un loc unde te simți bine. Și mai e un exercițiu pe care îl poți încerca, spuse Hocma. Când simți că tremurică se apropie, atinge ușor fiecare vârf de deget de la mâini, pe rând, începând cu degetul mare până la degetul mic și numără până la 5. Pe măsură ce faci acest lucru, spuneți cu voce liniștită: sunt aici și sunt în siguranță. Acest exercițiu te ajută să-ți calmezi mintea și să te simți mai bine. Aș putea să încerc să respir și să mă gândesc la locul meu de sub stejarul bătrân,
spuse Spinuț, încet, un zâmbet firav apărând pe chipul său. Exact, confirmă Bufnița, și mai e ceva. Împărtășind temerile cu prietenii, ele devin mai ușoare de purtat. Vezi? Acum că știi că nu ești singur, Tremurică nu pare la fel de înspăimântător, nu-i așa? Spinuț privi în jur și văzu privirile calde și prietenoase ale celorlalte animale. Pentru prima dată simți că frica lui era înțeleasă și că exista speranță. Mulțumesc, Bufniță Hocma, mulțumesc tuturor, spuse el cu emoție. Astăzi Tremurica a început să pară puțin mai mică. Și astfel, în cercul vindecător, Spinuț făcu primul pas spre a-și înfrunta frica de necunoscut, cu prietenii săi alături și cu sfaturile înțelepte ale Bufniței Hocma. Hocma le zâmbi tuturor și spuse: vă aștept cu drag și la următoarea noastră întâlnire, unde vom continua să învățăm și să creștem împreună. Până atunci, nu uitați că suntem mereu aici, unii pentru alții. Sper că v-a plăcut această aventură pe lumi minunate. Nu uitați, fiecare poveste ne învață ceva prețios și ne ajută să descoperim lucruri noi despre lume și despre noi înșine. Vă aștept cu drag la următoarea poveste. Până atunci, rămâneți curioși și prietenoși.